Salut! Înainte de a viziona următorul live, am o rugăminte la tine. Lasă-mi un subscribe și o apreciere sau un comentariu, chiar și negativ. Mă va ajuta foarte mult. Mulțumesc! Vizionare plăcută! Că nu l-am lovit, că am făcut blata, auzi? Ia uite-te, mă, de 100 de ori pe ăla. S-a văzut experiența, da? Da, frate, normal că și eu mă ofticam, nu mai ieșeam din astea. Eu și înainte, când eram puștan și pierdeam la meci, mai pierdeam cât un meci la box, nu ieșeam în casă 2 săptămâni. Plângeam, mă ofticam. Da, nu e nicio supărare, decât că se vede că are ceva la cap, ai înțeles? E nebun. Nu e, frate, nicio supărare, îl înțeleg. Da, eu am zis că na, să-i dau și lui o șansă dacă vrea să facem pe brațe, că vrea prea repede revanș, auzi? El nici nu mai vrea să mă bag cu Mihai Gemănaru, care a intrat în ring, el ar vrea să mă bag direct cu el. Păi, stai la rând că i-am acceptat lui Mihai, stai să vedem ce zic și cei de la Elixir și dacă vrei eu fac decât pe brațe, ca să știți. Ați înțeles? Pe brațe dau și avantaj, fac decât cu stânga, dacă vreți înleg și dreapta la spate. Eu am alte alea, ați înțeles? Nu vă supărați pe mine. Te pup, Stănică, te pup, maestre. Te pup, urcă aici sus. Urcă aici sus. Că nu te-am văzut. Dă-mi de aia să urc sus. Ia, gata, ți-am dat eu că te-am găsit. Te pup, felicitări, felicitări. Respectele mele. Te-ai jucat puțin. Păi, maestre, talentul, ce să faci? Că eu am burta mare, că mulți zice, domne, ai burta mare. Păi, ai talentul, mă, nebunilor. Când te lași de sport, așa să faci. Toți oamenii, uitați-vă la toți oamenii, Nu fine, nu mai dau nume, să nu se supere lumea, dar uitați-vă la toți campionii, toți au burtă. Vezi că Mai Chimon nu prea avea burtă. Păi, maestre, mă compar marfa cu ambalajul. Dar fac cu el pe braț. Am vorbit. Felicitări, băi, și Pici a făcut un mers frumos. Am vrut să-l provoc pe Mighty pe brațe și nu m-a lăsat. A zis, stai bă, la rând, te bași și tu cu bobicioiul, mi-a arătat cu unul, cu după aia cu Mighty. Mă zic bine, mă. Dar mă bat, eu... Știți că ce-am vorbit cu dumneavoastră în privat. Da. Dar acum încolo vreau să mă bat decât pe brațe și cu mânuși de mea, cu cine acceptă. Dau și avantaj, decât cu mâna stângă. Dacă e mai așa, cu kilograme puține, leg și dreapta la spate. Ai văzut ce înseamnă adrenalina la tot publicul ăla, ce multe tai. Maestre, cine zice că n-are emoții, minte. N-are, frate, ți amestec gândurile acolo. Dacă zicea emoții, decât că blondul avea emoții, dar cu 2 săptămâni. Da, alea sunt altfel de emoții. Bine, ajungi tu pe jos, i-a pus pe toți pe jos. Asta nu poate să zică nimeni. Pe toți, n-a scăpat nicio să pună jos. Nu e slab. Cine zice de la blondul că nu e slab. E un adversar puternic și ce să zic. Și n-are experiență și oricum e bine pentru vârsta lui. Eu l-am felicitat că a avut-o pe eu, să orice cum e. Vârsta lui, vezi că alții sunt la pensie. Da. Și eu nu l-am prins, vreți să vă spun sincer, nu l-am prins bine pe pumn. Că dacă îl prindeam bine, lua somn. Nu mai... Vezi că, uite, deja îți vin provocările, ai văzut, nu? Cine mi-arde acum de provocări, maestre? N-am mâncat de 2 zile, sunt supărat. Dar ne-am mâncat, mă, chirierei la Ramore acolo, la prietenul meu, pe Azrup. N-am mâncat la Ramore, acolo am mâncat Piciu. I-am zis, bă, nu mânca, n-am vrut să mă asculte. Azrup, mâncarea în 2. Te pup, Emeralda, te pup, te pup. Pera Ovidiu, respectele mele, dacă vrei urca aici sus. O părere, maestre, vreau să aud și eu ceva, cum vreți să mă lăudați, mă spun. Și accept și de-astea, cum îi zice, și critici, unde n-am făcut acum sincer, da? Da. Nu ai fost pregătit la nivelul care eu te-am rugat și aici mă opresc. Nu țin tu să-ți critic meciul. Ți-am zis că e un meci dificil, ți-am zis să nu subestimezi. A fost un meci încurcăreț, e un adversar foarte încurcăreț, fiindcă el nu boxează clasic ca un boxier. Maestre, dar și că loviturile haotice, acolo fiind la sol, puteți să riști un pic, dar nici el n-a știut. Maestre, dar să vă spun, eu anul trecut am făcut 10 antrenamente. Toată lumea știe viața care am dus-o eu. Corect? Nu vreau să mai discutăm aici asta, eu m-ai întrebat să fiu sincer, am fost sincer. Eu m-am pregătit cât am putut. Acum nu, vă dați seama.
Nu știu, dacă aș avea și eu o muncă pe aici, pe la București, eu n-am făcut un sparring. Am făcut cu băieți de la mine care nu ne lovim 100% tare. Dacă m-aș antrena și eu, cum îl văd pe Greuceanu, că se antrenează sau pe alții, aici... Dar știi că n-ai voie să mai apar cu fizicul ăla, chiar dacă tu ești bunic, ăla n-are voie să apară pe ring acolo. Da, maestre, așa e, ce să Ești zic? statistic acolo, lasă-l pe Piciu să fie, că el Da. cum ar fi, este omologată burtica lui, dar tu dacă vrei să treci pe ritmul ăsta, trebuie să slăbești un pic, să... Da, maestre, o să străbesc. Prea mulți oameni care se uită la voi Te și... salut, maestre. Salut și eu pe Elvis, pe fratele meu. Te salut, maestre. Te salut, Purice. Felicitări, frățiorul meu. Mie mi-a plăcut, cum te-ai manifestat. Atât că vorba lui maestru, Greuceanu e Greuceanu, Tănică. aici, dă Greuceane de aia de meci, de la dacă e pe aici. ai subestimat un pic. Da, a fost ok, a fost ok. Da, da. Se vede că ai mai multă experiență, se vede că... Na, Frate, nu eu în știu. 20 de ani am 3 meciuri de-astea cu arbitrii. Te cred. Tu știi ce Dar să... ascultă la fratele. Da. Dar eu am crezut că tu primul minut, eu am crezut că gata, zic, să nu obosească, știi? Ai avut un meci, Da. nu? Păi nu, știți, Nu. știți unde am câștigat eu? Eu am câștigat cât a fost el pe mine. Acolo a obosit. Ca să știți că mai șmechere și cum stă pe aici. Da. Mi-ai înțeles? Eu acolo m-am odihnit și el a obosit. Atenție, n-a știut de joacă, dacă știa să spună frumos Da, antebrațul păi mai pe gât. păi dacă știa, acceptam. Dacă spune Vă spun antebrațul sincer, pe dacă la gât, un care știe, uite te-ai cum e, sufocat de crâncă. vă spun sincer, cum e Greuceanu, cum e Camaz, n-am acceptat niciodată pe MMA. Adică oameni care, eu nu am cum. Adică îi dau și celuilalt șansă, dar trebuie și eu să am șansele mele. Cu blondul că am acceptat pe MMA, nu știe, dar eu am făcut MMA, mă apuc acum de MMA la 50 de ani. Eu sunt Nu asta trebuie decât strict să dai un pic din burtică jos și atât. Tu ai nevoie de cuvânți. Te-ai mișcat bine, ai plecat, dar burta te incomodează oricât ai vrea. Imaginează că ai luptat cu unul de 20 kg în brațe, îl țineai în brațele tale. Da. Maestre, vă promit că o să fiu din ce în ce mai bine. M-am antrenat și acum. Nu să pentru fiu mine, antrenat. pentru tine, că uite, o să vezi câte provocări o să primești acum, știi? La vârsta asta, la 39 de ani, cine zice că mă mai doare... E greu. Greuceanu a fost Minte. forță rău de tot. Contează Bă, l-ai inima. prins bine, a fost bine lovitura, a fost frumos degeaba zici tu, da. Da. Văzut, totuși, a fost un meci greuț, fiind și primul meci, și debutul, și sala, și presiunea. Da. Că tu de ieri discutai cu Cristina, eu nu pot să pierd, nu pot să pierd, că erai teleghidat. Da, mi-era maestre, tot timpul când am avut dăști, eu am fost odată la un campionat, doar cu 2 săptămâni de antrenament. Deci eu când vedeam de-astea, chiar dacă să ne antrenam, mie Purice de ring. Da. Eu m-am simțit bine în ringul ăla, nu știu, mi-a plăcut, mi-era dor, m-am simțit ca la 15 ani, vă dați seama. Nu cred că ai avut vreo gală la nivelul ăsta să ai atâția oameni în sală. Nu, n-am avut atâția oameni. Nici mulți sportivi n-au norocul ăsta. Ia să atâta lume să vadă, da, n-am avut. Nici de performanță nu. Da. Eu. Da. Da. Urcați și sănătoși amândoi. Victorie frumoasă. El a fost un oponent bun. Asta contează. E important meciul următor să fie mult mai bun. Lică, imediat te bag, stai puțin. Vă vă iubesc. Imediat te bag. Și vă iubesc. Și pe unul care- Imediat Te-a vă bag. dezavantajat mult adversarul tău, colegul tău. Păi dacă vă spun ce mi se întâmplă ăștia de la Elisei și toată lumea și ne-a plăcut de mine. Cu o oră înainte mi-a zis că nu am cu cine, dacă vreau să mai întreg, că colegul meu s-a accidentat. Aș juca fotbal cu o oră înainte de meci. Păi nu v-am zis, mă, că sunt Kung Fu Panda, nu v-am zis de la început. Vedeți și dumneavoastră ce se întâmplă și n-aveam nicio șansă să mă asigur cu băiatul ăsta. Când am fost că o prășinat pe el, Cu siguranță, nu. am dus singur, că nu mă duceam niciodată eu cu capul acolo, dar ce puteam să facem? Decât să mă accidentez mai rău. Felicitări, că ai avut băieți, accident. sunteți mai bun. E important că am ajuns în Vreau să trăiți grei. mai bine. Îmi cer scuze pentru intervenția asta. Vreau să felicit și eu pe Purice, pe Sile, pe mândria noastră, doamna Târguice. Felicitări. Ne pare rău și de pierzător. Sănătate și la pierzător. A fost un meci frumos, extraordinar. Domnul Stănică, dacă puteți să mă ascultați și pe mine, că de-aia am intrat mai mult. Oricum, vă felicit pe toți. Domnul Stănică, puteți să-mi faceți și mie un meci cu cei doi pitiți?
Tati, nu mai sunt la nivelul care să iau decizia acolo și știe și Purice, dar o să încerc să trimit un video. Vă mulțumesc. Chiar vă rog din suflet. Te pupă, fratele tău, vă mulțumesc, vreau să mai bag cu toată lumea, să nu zică că am dat. Da, ok. Luca Adrian, care e mândria boxului. E care e mândria boxului din Bovițean. O secundă, vreau să vorbesc cu domnul Sărică. Domnul Sărică, credeți dumneavoastră că aș putea să fiu și eu acolo, să mă bat cu aia doi mici, să le dau și avantaj. Eu cu pumnii și ei și cu picioare și cu mâini? Eu cred că se poate, dacă ei să înțeleg, dacă ei și ei dacă acceptă Lica, e chestia doar. Tu trebuie să faci un video frumos, că tu ai talentul tău, fă un video, postează-l, noi toți îl repostăm, îl trimești unde trebuie și eu așa. Vă mulțumesc, chiar vă mulțumesc și ce pot să spun? Felicitări în primul rând lui Purice. Publică, mersi, vă pupă toți ai mei. Care a fost, sănătate și numai bine și felicităm și Eric Stefu pentru... Mulțumesc Eric Sefului că mi-a dat ocazia să... Sănătate, respect. Vă pun... Te publicuță să publică, seară frumoasă, seară frumoasă, Sănătate. Maestru Luca Adrian, mândria boxului din Bovițean. Vă las și eu, vă pup, încă o dată felicitări și de drumul la mișcare acum, că nu mai meciul următor nu o să mai fie niciodată ca asta. Da. Da, maestre, da, cum să nu. Vă pup, o seară frumoasă și Doamne să felicitări. Vă salut pe toți, Doamne. Cu dreptul în acest sport și vreau să evoluez din ce în ce mai mult, să te mai bați foarte multe meciuri de acum încolo, să le arăți la băieți că tu ești numărul 1 pe România, talentul meu. Și nu e greșit ceea ce zic eu. Crede-mă, că tu faci foarte bine. Părerea ta face cât o mie de păreri, ai înțeles? Vorbește un campion, vorbește, dacă citește cineva carte de istoria boxului, te găsești acolo, ești mândria boxului din Bovițean și apreciez mult și o să vezi că nu vă dezamăgesc pe niciunul. Nu e problemă, că eu la toți le-am zis, bă, Purice nu e câștigă. Eu m-am lăsat de puși, frate, când eu m-am lăsat la 18 ani de box, eu am avut altă viață, da. De acum încolo, gata, apucă-te de pregătire, tată. Acum începe adolescența, până acum a fost antrenament, acum începe adolescența. Vezi că e băiatul meu acasă și apelează la băiatul meu și când ai venit și eu acasă, în august, poate vii și pe la mine, mai facem. Bă, fac și cu Paris, dacă acceptă Eric Sefu, fac și cu Paris. Da. Bine, tată, hai, felicitări și... Te pup, mersi că ai intrat, te pup, fratele meu, te pup, te respect. Pa. Da, Mike, te ascult. Te pup și te felicit și te iubesc. Fratelu, n-ai pierdut nimic și eu te felicit pe tine. N-ai pierdut nimic, eu ți-am zis dinainte, poeția sunt așa, tu, ce să zic? N-ai pierdut nimic, să știi că te apreciez mult și că am vorbit noi niște chestii, te pupă, fratele tău și tot, să știi că aici au un prieten, aici au un prieten oricând la orice oră, să știi. Ai și tu la fel și te iubesc. Și să vezi cum mă întorc. Dante, Te pupă, fratele tău. te pup. Când vrei, vă aștept la Târgoviște, salutări, salut toată Craiova. Exact, te iubesc. Te pupă, fratele tău. Bă, vă bag pe rând, dacă vezi răbdare, vă bag pe toți. Vreau să salut și eu pe fratele meu, Purice. Felicitări, fratele meu, n-ai făcut mândri. Mă auzi, da? Încă o dată, că eu nu v-am dezamăgit pe niciunul ai mei de la Deci, Târgoviște. încă o dată, felicitări pentru Purice, mândria noastră de la Târgoviște ne-a răcorit pe toți. Salut, Topitești, am mulți prieteni la Pitești, vă pup pe toți. Și mâine avem seară, Claudule. studențească la club și lăutar la Târgoviște. Așteptăm pe toată lumea, da? Să sărbătorim victoria lui Purice. Da, fratelu, nu știu dacă mâine seară, că mâine seară mai e ceva de... Bă, ne-ai răcorit, te iubesc. Da, mă, în weekend, oricum, nu știu dacă... Te iubesc, Purice, te iubim toți, bă, ne-ai răcorit. Bă, vă mulțumesc. Mândri de tine. Vă mulțumesc pentru... Gata, scoate-mă, te iubesc. Te pup, papa. Salut toată familia, oaie. Love. Purice, băi, ce rău. Te roagă fratele tău. O, Doamne, auzi ce rău pare că l-ai bătut. Hai, ma. Ai băgați ceva, vreun bilet la pariuri? Da, a pariat pe el 1 leu.
și eu și tovarășul meu am pus amândoi 1 leu. Și acum noi am pariat că cad din față, dar au căzut în spate și am pierdut banii. Am înțeles. Mojailu, vă mulțumesc la toți pentru susținere. Da, frate, respect, am văzut că stai în teren. Trebuia să ai văzut perversitate din el, nu a apucat ăla să lesi mâna în jos, banc, să te iei din prima. Gen aia de stradă. Stai, Frate, nu e, auzi, vrei să te mint, are 145 de kg, nu e fraier Dan Blondu, da? da, nici o încercat și perversitate, o încercat toate. Ce vrei, fratelor, ăsta e meciul, auzi? Noi ne mai injectăm, ne mai alea de la injecție, am mai sărit. Acum se cere, nici bine nu lua bătaie. Eu îl respect, ca să știi, eu îl respect, ca să știi, chiar dacă e nebun și are piticii lui pe creier, eu pe bune îl respect. Dar el cu toți care l-au bătut nu-i prieten, rămâne prieten. Da, fratelor, cu mine văd că a luat-o puțin. Acum, dar să calmeze. Nici bine nu lua bătaie, nu-l băga în seamă, nici bine nu lua bătaie, gata, vrei iar revanșa. Da, și eu mă ofticam, frate, dacă eu îl înțeleg, și eu mă ofticam, dar nu. Da, lasă-l de acum la pensii, frate, la pensii. Da. Hai că vorbesc eu la Vaslui să dei pensii de urmaș. Te pupă, fratele tău, te pup și ne auzim. Respect și felicitări. Salut pe toți de la Vaslui, salut toată Moldova, vă salut, pa, pa.